Salut! Bine am găsit la un nou live de pe acest canal, biți. Salut! Salut Alexandru Constantinul. Salut Alerone. Salut Narvic. Salut! Sincer că am aici un mic solo squad așa. Blanaus. Am auzit că astăzi este finala, nu? Sau semifinala la Blackheart. Ăsta. 4 puncte, 4 puncte. Nice. Notify squad. Ți-ți dă o notificare? Nu prea cred. Dacă îți dădea notificare, intră o persoană. Mă mir. Ia uite, mai dă de revive. Mă mir, mă. De do revive mai iau și tactica lumea. Răspunde pe Discord. Sunt un adversar. Vreau un domn. Alo? Ce vreau? Uite bine. Joci la Gauntlet? Să live? Cu începători? Ce vrei, mă? Da. Am nevoie de chere. Ce vrei, să te boostezi? Ce vrei? Puncte? Da. Câte puncte ai? Bă, la 2 am 8. Nu m-am jucat. Eu nu m-am mai jucat de 2 săptămâni, mă joc numai sâmbătă și duminică. Mă mir, Da. De oi, vai, numai că jucăm la 2 la Gauntlet. O să facem. Știi de puncte? 200. Da. Da. Sunt la internet cafe acum. Aoleu. Și... Băi, vai, nu dau mai niciun invite. Și dacă
câștigăm pe primul, mai stau încă 4 ore. Păi dacă nu câștigăm pe primul? Mai stau 3 ore. Și dacă nu câștigăm, Mamă. dacă câștigăm? Oh, plec acasă. Ah. Tab. Dar de ce e minus 3? De eu și o să faci puncte aici? Oh, foarte, foarte, very ușor. Da, e ușor într-un fel. Mă aud bine? Nu, foarte prost. Nu te auzi de ce? Da, mă, te auzi bine. Da, chiar aici în România, dacă eu încep să înjur acum pe live de-alea cu de-aia, cu Negrotei, cu de-alea, îți iei bani? Despre pe unde să-mi iau bani? Pe YouTube. Nu, Gen dacă ți iei report după aceea. cred că mi-au report, nu știu, taci, nu mai vorbești nimic. Dar nu cred că stai YouTube-ul la mine să uite tot live-ul. Hai în Tilted, hai în Tilted. Aoleu, acolo vrei? Păi tu nu ești drancul ăla. Deci și noi mai în partea asta ca să... Unde? Pe acolo să numai începătorii. Că mă duc aici. Să vă nu, da, că am văzut și eu acolo. Da. Uite, ești Azi mă tot le pe pici. piator. Uite, eu iau pampo, te iei sniper. Eu nici n-apuc, ia-le tu, Hamele. O armă, dacă îmi dai... Mamă, ce sniper să-i dau uneia. Mama, hai, player. Fac, avem nevoie de player-ul. Dar ai văzut că prin bush poți să-ți iei damage acum? Nu, n-am văzut. Primul hit. Îți iei damage, cred. În sfârșit că i-am dat capul uneia cu sniperul și nu... Îmi dat damage. Ia vine aici, bea un de-asta. Big, ca pentru săraci. O, să rămână. Ia stai așa. Am... Că mai am ceva dinamite pe aici pe jos, nu să da, dinamite sunt. Stai că se bat unii. Ui, Vrei peste. boost? Vreau boost. Aia că... Nu mai dau boosturi. Ai vrea așa. I-am dat capul uneia. Mamă, ba nu e cap de 100 ani. Wow, m-a rupt. M-a rupt ei. Păi nu te... Cap. Unde e playerul? Sunt ulu. Dacă îi dau eu cu de-alea, vezi că fuge la copac. Voi de stort. N-am materiale cu ei. Spamează-l dacă poți. Vezi Vezi că că n-am e trap niciun. aici. Da, am auzit el la mine. Ba nu e. Ba nu, mă, să nu mi-am amândoi. E prin apropiere. Unde-i mă ăla? Hai, sus! Nu i-am dat trap aici, prost. Oh, am făcut un kill. Deci mi revive. Mai e ăla acolo? Rapid îmi dai. Da, dar n-am materiale să de așa. Dă-mă revive. Lasă-mi tot, că ia material dacă vrei. Am luat 60. Tu ai grijă. Deci că vreau pamul ăsta. Îmi dau bandaje. Ia se merge aici dacă vrei. Am. Hai că avem player aici, hai să-i batem. Stai așa să-mi dau și eu revive. Revive, să mă reîncarc. Dai singur revive, mai nou. Nu mai văd playeri. Sunt la mine aici. Vezi că e trapa acolo jos. Știu, dar nu știu cum se face treaba aia cu trapa. Ce fac eu? Chiar așa. Sparge direct. Hai vino. Mersi. Ia vino. Mamă, trebuie să exersez treaba aia. Uuuu! Stai că eu spar pe aici. Eu îmi bau bandaje. Mergi de spate să nu vină pe la ușă. Îs mai suse. Uite-l aici.
Am prins bine? Nu! Hai mă că mă mor tu. M-ai blocat, coi. M-ai blocat de tot. E mare gold trooper ăsta. Băi, era mare gold trooper și era foarte low. Da, l-am văzut. I-am dat cap. Ăluilalt de pe scară i-am dat o tonă de shot-uri. Aveți 10 așa, cred. Face. Clar, nu mai mergem întâlnire. Da, chiar, dar tu câte puncte ai? 12 minus 3. 9. 3? Am făcut eu un punct. Am avut un kill. Reva că nu mai puteam să mai fug, eram înconjurat și mi-ai pus un perete și... Păi și eu fac un kill, nu? Nu. Nu. Mi-a scos 2 puncte. Nu, am 7 puncte pe eliminări și degeaba. Eu am 22 de puncte pe eliminări. Și câte ai pe bas fair? Pe ce face? Pe ăla, pe minus. Pe placement? A, pe bas fair 18. Minus. Am 6. Și cu astea 3, 9. Mamă, ce shotgun-uri. Și mergi nu prinzi unul. Da. Nu știu cum toată lumea primește pump, numai noi nu primim. Care-i șoc ce-o primim? Hai să mergem într-un loc mai șmecher. Hai în Paradise, Că e mai ok, mai decent. Paradise. No. Și dacă... Hai, încercăm acum. Și dacă prindem hotelul e bine, dacă nu ne ducem aici în spate. Spate acolo la țigănuși? Da. Dacă nu prindem hotelul. Mexican. Ia tabă. Care acolo? Topex? Bă! Cred că ești cu cineva master, cum e pe acolo. Mai zi o dată. Master, mă, asta tu eră. Master la ce? Master tu, mă, așa cheamă. E puțin mai găsit așa? Nu știu. Se ceartă unii, nu apar n-am. Da, ei sunt. De unde știi? Păi, naiba, am lucrat la server de acasă. Bă, am un ăsta. Eu am un 2, master a avut 2000 de mână asta. Mi-am închis aia. Am pentru tine un mini și un ăsta, dual pistol. Pump albastru, bine bă băiat. Vezi că ți-am lăsat dualele pe aici. Da, sunt player văzut, știi? Mă, dar tu se joacă Fortnite acolo? Nu, știi, se joacă pe PUBG. Ia să te dau mai tare pe tine. E Discord că nu prea te auzeam. Că pe aici am 2 arme legendare, ești nebun. Ca un 7 mai trebuie. SMG aici. Eu auză-l. E verde? Gri. Începători. Audio player? Da, pe mine. Ce era acolo? Unde? Unde ai pus tu chestii? Ce era? Nu știu. Deci ceva... pump verde aici pentru tine. Păi am pump pe pic. Hai, player mai găsim și noi. Stachez eu minori. Bine, ți-am mai lăsat unul. Unde mi-l lăsași? L-ai luat. Nu, luai doar unul. Păi unul, uite, mai ai 3 aici. Că le-am luat pe cealaltă pe care le-ai dropat. Ok.
ok. Opa, de la legendar. Dar nu e nimeni aici. Bă, mi se pare mie să nu mi-aleargă caracterul mereu. Te bați? Te-ai speriat? Nu mi-aleargă caracterul mereu. Singur nu mă bat așa. Să-mi iau SMG sau rocket launcher? Wow, pam legendar. SMG sau rocket launcher? Rocket launcher. Bă, ce să iau? Pump legendar din vending sau minigun legendar? Pump, că am nevoie și eu, că am pump verde, albastru. Păi, pump legendar am și eu și cu al tău e bine, ia și tu. E aici la vending dacă vrei. Bine. Uite aici. Dacă ți-l iau direct, fără să o planțele iau. O nară mergea cam gri. Am verde. Bă, dar n-a mai venit unul. N-a mai venit unul. Am găsit pump pe pic și lamă, fix lângă. Vino încoa să vezi asta. Da, și 200 de material. Uite-te la asta. Uite-te în partea mea să vezi la drop, la ce am ping am pus. Ce? Cam pe pic și? Tu vezi? E lamă, fix lângă pump. Oh, ce bine că aveam nevoie. Oh, mi-a dat ăla, cum se cheamă. Și big și launchpad. Deci trebuia să luăm minigun-ul. Păi nu, că ești pe profit cum ar veni, că e pump legendar totuși. Da. Minigun-ul oricum eu nu-l foloseam. Să-mi dai și mie câteva materiale. Vrei să dau metal sau? Metal am full, lemn am full. De fapt, ea ține toate materialele. Câte materiale ai în total? Am 500, 300, 300. Am 500, 200, 500. Mai sunt 50 în viața lor. Aulă, zona. Avem riftoare? Să mai iei moboxer pentru rachete. Da, avem rift. Am 2 rachete. Bun. Ți le dau în zona. Sau ți le arunc aici la rift. Miniuri, eu am full și mai sunt aici 3. Da, și eu, am 6. Nice, hai repede. Hai că le iau eu unul și... Da, intră. Hai că am și eu full de toate. Uite playeri. Unde? Acolo jos, în groapă, unul sus și unul jos. Îi pușeam să mergem în zonă, hai în zonă și ia și tu. Hai în zonă, mă. Da, o să ia chestia asta. Unde sunt? Uite. Una e în groapă, jos de tot și una e mai sus. Ia stăm așa. Fii atent, eu aștept. Nu știu ce să zic. Miniuri și mai multe miniuri. Câte glanțe ai de pump? 69. Hehe. Mamă, dă și mie, bă, cam 24. Bine, hai că... Iau de aici, Hai să-i așteptăm cu ea de zonă. Pe unde pot fi? Bă, eu nu-i văd. Nici eu nu mai văd. Sper că asta să fie măcar în zona. Hai că e în zona. Îi văd, vin cu mașina. E în zona. Uite-l. Unde vii? E în zonă. Vine acum, uite-l că s-au pus în box. Aha, da. Eu dau un box, tu spargi. Eu dau rachetă, tu spargi. 3, 2, 1. Îmi dai 30.
Bun. Bravo, bravo. Am luat punct. Hai că suntem pe plus. Ah, bă, nu. Dai launch pe ceva? Avem asta fix aici lângă noi. Știu, dar zic că așa pe viitor. Nu, n-am. Trebuie să intrăm în zonă după el. Vă salut 3ZD. Hai să mergem mai repede în zonă. Nu mai bate încă. What? Un damage ăsta, sunt noi 3. N-am luat 2. Grenade launcher epic. Să le iau în loc de rocket launcher? Epic? Care joci mai bine așa? Bă, eu joc cu grenade launcher-ul, doar că rocket launcher-ul parcă e mai bun pentru late game. Da, să știi. Grenade lancer-ul se duc rachitele nașpa. Bine, hai că-l păsesc pe ăsta, vedem cum joc și după aceea dacă e, nu mai fac schimb. Bă, dacă mai avem ceva pe aici. Opa, ce Deci, efectiv, omul meu a luptat pe aici și nu a luat chest. Bun. Fient, avem mare mașină aici. Plecăm pe player sau cu ea? Că vreau să fac puncte în plus. Bă, eu zic să-l câștigăm, că luăm mai multe puncte pe placement decât pe kill-uri. Ai turete? Mi le-am dropat. Păi nu le ții? Nu, sunt niște porcării. Ba, da, să știi. Dacă te-ai uitat la Mr. Civic, chiar sunt... Hai. Player, cred că pe rău. Pe ăla. Uite, în față. Da. Aha. De eu nu văd. Cred că sunt jos, mă. Văd eu ceva jos, stai așa. Nu știu sigur. Oprim aici. Nu sunt. Înseamnă că spre în apropiere. Hai să... A fost construit de mult oricum. Cred că l-am văzut pe lac. Uite, pe lac, în loc de acolo. S-a construit. Ai ăla, cum se cheamă, sniperul ăla? Face și eu dau rachetă. Hai. Dai. Fix în peretele ăsta. 3, 2, 1. I-am dat hit. Bravo. Hai, 3, 2, 1. Tot în ăla. Hai, căcat. Am dat 23. Și-a dat rift. Eu nu pot să le iau rift. Asta e din sezon 2, este șoc din sezon 2. Are Ragnarok. E doar, nu, uite-ți 2. Mă, mai jos. Ragnarokul are 23 de damage în minus de la mine. Mai jos decât Altul are 116. Hai pe pirați și campăm acolo. Nu, eu mă duc, trebuie să-i batem. Îți mai mulți player, îți mai mulți player, uite acolo jos. Eu uite-l pe unul jos. Hai, băiat. Ne luăm third party. S-a panicat ăla high ground-ul. Mort aici. E la mine? Da unii cu chestii. Ai scos? Da. Bun. Hai să... nici nu știu ce să facem. Ai nevoie de ceva? De lemn. Am 381. Nu e lemn pe aici? Uite, bă, da. Nu știu. Am 464. Avea ceva Big Shield ăla? Nu știu, nu uite, avea meniuri. Atât. Lemn aici 18. Nu, acum fac placa. O zona. Avem de ăștia sus, parcă. Da, uite unul aici. Dar o să dureze să le punem. Dacă mă uit sus să văd la altul. Da, mai e unul sus. Hai că încerc să mi-l pun pe al meu. Am luat puncte. Bun. Vreau să-mi pun direct. Hai că mi l-am pus. Te-ai dus? Da.
Că uite unii aici. Da, nu ajung. Am ajuns în final. Spate! L-am nimerit. 116. No, what the fuck? Mă scoate unul de la depărtare, what the fuck? Băi, ajutor, mă scoate unul de la depărtare. Nu. Efectiv am avut cel mai de căcat bug. Nu contează. Joacă singur. Scuze-o. M-au bătut ăia de pe munte. O campa unul pe munte. Aici campează. Ia rift to go. Zic să iei rift to go. Vin pe tine, dă rift to go și du-te iar high ground-ul. Nu. Le iei de knock? Scoate pe ăla. Poți? Nu. Da, băieții, vă rezolvi acum. Am bochi. Scoate-l pe băiatul ăla, așa. O 6 kill-uri. Ia launchpad-ul bun. Vrei sniper-ul sau rocket launcher-ul? Ambele. Fă-ți box. Ba nu știu ce să faci. Uite, player în stânga. Ai player în stânga. Rocket launcher-ul meu. Mamă. Să nu las eu să dea shield-uri, ia uite. Ai grijă să nu ți se merg. Încerc. Deci mai ai player la stânga, jos, se bat. Ăia pe munte sus și ăia de acolo. 10 secunde mai e. Nu, dă rifle. Te urci pe ei sau? No. E cam gravă situația, că ăștia au singurul high ground. Ăsta e singurul. Bine, atunci îți recomand să te pui pe aici. Uite pe aici că nu prea e nimeni. Înțelegi? Da, și eu sunt prost. Ia uite-te, mă. Bun, stai acolo. Bine v-am găsit la un nou episod. Puneți în spate-o. Shit. Hai jos. Bun, scoate-l. Alți? Du-te după el. Nu, spate. Aici, vino, da. Coboară-le el. Spate. Salut. Te salut foarte mult. Au rift. Bun. Ce faci, mă? Mă omor. Ce vă să-ți fac acum? Criperimea Babalino pentru ei așa. Are mai bun n-au, mă? Nu știu, dar du-te la riftul ăla, că va trebui să pleci. Da, de mai dai imediat. Ia să te încerc așa un mare snipe. Bun, top 3. Mai sunt 3 playeri. Mamă, bine, mă. Hai, du-te în zonă. Very snipe. Mamă, poți să-i dai snipe. Stai așa să mi-l încarc. Avea tu?
Stai și mai trag și unul, încă unul. Până fugă ea. Bine. Se încarcă repede. Ce-o dau la 11. Haide, băieți. Uite, ăla e singurul de jos. Să mor pe ăsta. Nu! N-ai tufeu. Nu te lasă? Nu. Mă lasă, nu. Asta stau în aer, e frumos și așa. Pune-te pe cutia aia, pune-te pe cutia asta. Pe care? Mai, uite, pe aia, pe aia, pe aia. Asta de aici? Nu, asta la altă, aia. Asta? Aia e în zona fără zonei. Sau e în afară zonei? Da, da. Căcat. O, bă, nu mai trageți pe mine, eu trag pe voi, ei. E și aici, Hai, opa. Saluți. Ce ce Rachel în cerul ăla? Nu zice multe? Ia stai aici. Ia dă-le o rachetă. Ia stau. Fuga de aici. Fuga de aici, am zis. În spate. Mă rup, săra. Văzuși că mă blocai în aia de sus? Da. Nu mai supăr jocul ăsta, îi dau report la joc. Dau report la joc. Foarte bun. Nu mai, mă blocă în aia de sus. Dacă nu mă bloca în aia de sus, eu îi ții băteam pe toți acum, apărând. Eu îi luam apărând. Dacă puteam să zbor. Adică să-mi iau high ground-ul, gen. Frumos așa, elegant, decât. Efectiv, dacă ți arăt replay-ul, mori. Am căzut. Deci am căzut din căcatul ăla de bilă, ce dracu m-am aruncat. Și ți-a luat falling. Nu, am căzut. După aceea mă buguisem pe o piatră de asta de la mapă. Și pe aia de gheață. Și l-am văzut pe unul în spatele tot și am aruncat o rachetă, i-am dat 100 de damage și după s-a spawnat unul în fața mea efectiv. Mi-a dat corp și într-o dată mă aruncă în sus ceva. Și după aceea mi-a mai dat încă o dată corp. După aceea mă teleportează înapoi jos. Gen, te vedeam pe tine pe high ground. M-a teleportat înapoi jos și m-a omorât ăla. Gen, am rămas prost și după m-a omorât aia de pe munte. Gen, what the fuck. Hai mă dau pe Tifan, revin. Ion. Gata, vom reveni. Sari. Aoleu, mai bine mă duc în snobby, a durat. E mai mișto aici. Nu știi că aici sar eu mereu? Sari. Aoleu, mai... Hai că mă aud bine. Aoleu, unde ajuns să eu? Păi, eu nu pot să ajung acolo, Snobby Shores, scrie pe mine. Nici ăla, nici în Snobby n-apuc, apuc la fotbal eu. Steam să mă uit pe live dacă mă aud. Fugi de acolo dacă poți, mă. Dacă poți să vii la mine. Ești în Snobby? Nu, sunt la fotbal. Bă, n-a mai venit nimeni la mine. Noroc cu toți, mici. În partea mea au venit? La tine au venit? Nu știu de acum. Dar în pump, nu e chiar așa greu. Asta că am un pistol gri și știu să folosesc. A, tu joci bine cu pistole, nu? Da, cred că am player. Ai player? Nu știu, auzi ceva, nu știu sigur dacă sunt. Ia să fac. Mamă, ce lu bun.
Nu, nu am nici putere. N-ai? Bun. Nici eu n-am. Prieten. Unde ți-ai bă tastatură? Nu știu. De care ți-ai? Ceva care nu e mecanic. Care nu e mecanic? Care nu e mecanică. Dar poți să-ți iei cu switch-uri roșii. Mecanic cu switch-uri roșii ca să nu se mai audă. Mecanic. De ce nu? Păi da, switch-urile nu se aud? Ba da, doar că gen există diferite, există unele parcă albele se apasă mai greu. Deci sunt pe culori și sunt diferite, știi? Da. Alea roșii sunt bune pentru gaming, gen. Și, mă rog, și pentru streamer și pentru astea. Cele albe pentru tastat, să înțeleg. Nu știu, uite-te în orice caz să vezi care e treaba. Nu, Eu acum la internet cafe aici am o tastatură de 6 milioane și are switch-uri roșii. Și e blană? Da, nu se aude nimic. Hai că auzi tu ceva de la mine? E apăsă mai tare. Da, aud, normal. Bine, mi-am băgat microfonul în ea. Aia, trăie și eu, da, da. Ăștia Nu, nu, spus. nu, pe bune, uite, acum se aude ceva? Da. Acum se aude foarte tare. Așa ca un... Să zic așa, mă rupe la cap așa. Gen, ceva în genul, uite așa. Da, dar măcar nu e așa, cum se aude la tine. Eu exact nu mai dai în tastatura, că poate dă pe ăla de la Poate îmi plătesc. Ai, Bă. Dacă îl dai focul, ne vedem. Ce plan ai să ai un internet cafe așa? Da. Da, nu e nici scump. E scump, eu dau gen 50 de lei zilnic. Păi da, frate, da, pentru câte ore? Da, plus drumul până aici, încă 35 de lei. Păi hai să nu băgăm în calcul drumul, eu bag în calcul doar internet cafeaua. Da, mă rog, merită oricum. Am 500. Au scos drifturile de la Viking? Da. Căcat. Dar asta nu-mi place. Dar tot ce mișto zona. Hai că nu te prinde dacă pleci de acum. E un big Da, aici da. să-l iau eu. Am 2 biguri și 3 mineri. Și poți tu să vii să-l iei? Da, tu punem de la singur. Nu știu dacă îl vezi. Îți mai puse încă unul. Îl văd. Și îți mai pun încă unul aici, așa. Wow. Ce am trebuit și să iau niște metal. De fer. Cât metal ai? 60. Am 284. 300. Să-mi spui că ăsta e SMG albastru. LOL, mare SMG albastru. Am 3 arme numai albastre. Și apropo ai și de asta aici, uite, stai așa. Hai de asta aici, hoverboard. Olo, trag niște bani. Olo, mă alergă. Oh no. Hai că știu că îi dau. Mamă, dar toți trag după mine, ce naiba? E un punct. Te să omoară pentru un punct. Aici Sper sus că ai nu zis mă că e? omoară. Bigo? Ha? Bigo e acolo sus unde am pus eu? Ce? Bigo. Da. Hai. Hai că eu ți-l dau ție. Ia uite-l mă acolo pe player. Nu cred. Mai am mașină?
Păi aveai două hoverboard-uri, dar cred că le luară Mă rog, hoverboard să mai iau. Dă-i de alții. Da, am găsit mașină. Mamă, stai foarte. Mamă, mulți player la mine, actor. Da, văd, te sparge de jos, te sparge de jos. Eu mai am până ajung. Vin și eu la tine. Spatele tot un player. Unde adică? Oh, lo! Mamă, joacă bine. Încerc, da, crede-mă că mă spamează toți. M-a luat zona. Mamă, e retardat. Rămâne aici la campfire. Am dat-o bine? Salut, Carol. Mamă, trăiți iar. Ce proști sunteți, ne batem în zonă. Ne batem în zonă cu aia? Așa sunt ei. Dă-le, dă-le, dă-le. Eu nu le dau nimic. A, alții dau. Ce proști sunteți cu aia? Dau campfire eu. Nu pot să vin la tine acum. Mamă, dau alții după noi. Vin imediat. Te așa 2 secunde. Acum vin, îmi iau materiale. Sunt unii în fața mea care se Unul bat. e alb. Am nevoie de ajutor. Și eu mă bag cu unul. Și nu pot să... Nu mai am materiale. Mamă, sunt 3000 de player aici. Suntem în gral cu tifiu dacă plecăm de aici. Mamă, m-a spart unul, futu-ți morții, mătii. Toți sparg aici. Bă, nu sunt acești. Să-mi dau check joc-ul? Ia stai mă. Nu, nu ți-l dau. Îl launch pe dacă îmi dă și mie de aici. Glider, deploy. Câte sunt? Doar unul? Sunt 8. La mine nu apar. Pe aici tu. Bă, e departe rău zona. Eu nu știu dacă suntem mai chiar. O, da. Da, uite-l și pe ăla. Bă, dă-ți gliderul pentru ca să te duci pe ale lui. Alea construite, du-te pe alea construite. Ca să nu mai consumi. Și uite, te duci din ce în ce mai mult pe ale lui. O înțelegi? Ce prost e asta? Folosesc materialele de seama. Dacă ar construi mai multe, sincer ar fi blană. Eu zic să-mi dau check-jag-ul la 30 HP. Da. Îl dau de acum. Oricum ajungi, dar o să-ți dea 2 damage după aceea. Am permis să intrați din nou în Kings? Nu. Salut, ok, drăguș. Deci în exact 10 secunde o să-ți dea 2 damage.
A, deja îți dă, lol. Bă, nu dă 2 de meci. Dă 2. Bă, nu dă. Acum A, dă. bă, nu. Acum dă chiar dă. Acum. Dă. Dă 2, da. Nu că la mine e bug, dintr-o dată îți dă 2, dintr-o dată 4. Mamă, o să rămân cu 5-6 viață. 5-4, 5-2. Da, e bugăi rău, crede-mă. Ia daci. S-a luat. Mamă. Perinio, babalinio. Unde plecă ăla, mă? A fugit pe cealaltă parte. Doamne, nici nu știu locația asta. Da, e nouă. Uite ceva medkit, cred. Da, și mă fac full. Da, Bă, după calculele mele, 70 că 70 înseamnă 140, plus că e low de la zonă, deci ar trebui să fie one shot. One shot ai. Nu, și-a dat heal, îți dai seama. Nu, se merge. Hai. Ia să mergem. Vezi că ai 8 secunde să pleci. Da, știu. Uite-l pe ăla cu bila. Materialele stau puțin așa. Bă, ce-mi place să mă uit la tine. Păi? Ăștia 3 glidere ready play le păstrez pentru sfârșit. Că ia uite câți player sunt. Bă, eu știi ce zic? Pune-te toate aici. Acolo mă. Trebuia să iei pe multe, că e construit. Ceva cabana, e ceva cabana pe acolo. Nu, dar zic că e construcție deja. E scar, mă rog, era scar. Player? La stânga? Eu m-am gustat de la cap. Unde player? În spatele tău. Ia uite. Aha, uite aici. Mamă, cât sunt. Uite aici e o cabană din asta. Sper să nu fie player aici. Hai că sunt singuri, văd. Alu, lăsați-mă în pace, vă rog, e frumos. E frică mie. A, ai înțeles? Atât nu mai... Asta că ai nevoie de materiale. Ai un drop lângă tine, pe râu. Du-te la el, încearcă să te duci la el dacă poate. Poate prind și un launch pe ceva. Poate prind ceva shield-uri. Îmi las glider. Cât mai are? Mai e ceva. Cât mai are? Că eu nu văd, mă întoarce puțin ecran. Ia daci. Unde mă? Uite aici. Stați mă cum așa, oh. Hai, vino mai repede dacă poți. Căzușe! Are sniper. Bine, launchpad. Bun, așa. Hai, du-te în zonă. Dar vezi că e jale, nu știu cum te duci. Acolo, launchpad-ul? Ia uite încă unul. Te uiți la el? Lol. Da, perfect că e lângă munte. Și muntele ăsta e perfect. Mă, dar stai mă, tu e o problemă. Oh! Spate. Nu cred. Nu cred. Cum să fac prostie? Cum? Dar arăta că e fereastră acolo. Ia uite și pe ăștia. Trebuie să te lipești de munte mai repede. Ai ceva de la de heal? Nu de heal pe aici. Lângă tine.
frate, bă, dar sunt ultimii spammeri. Dacă aveam rachetul încărcat, trăgeam cu rachetul de acolo. Dar nu, sunt ultimii spammeri, mă. Așa joacă ei. Nu se bagă mai niciun Renegade. Dacă s-ar băga, s-ar lăsa lumea de joc. Bă, tu ai văzut skin-ul nou? Mă rog, skin-urile, nu-i? Nu. Ale, Beast Mode. Uite-te pe shop. Geniale. A, bă, da, ăștia, da, nu. Le văzut, mă. Nu-mi plac. Cred că mi-l iau. Da, Nu știu mâine. sincer dacă se bagă. Mâine, oare ori Dacă mai se bagă fi? Renegade Red-uri, eu îl iau. Că îmi place skin-ul. Și mie, îmi place foarte mult, îmi place mai mult decât Bullseye. Păi normal, naiba, e Renegade totuși. Nu că ce gen... Nu de raritate, pentru dar că e e- frumos așa și el. E frumos, mi-e place că are chestiile alea pe față, îmi place pălăria aia în cap, ce-o fi, căciulă. Și seamănă și mult cu Bullseye, nu știu dacă ai văzut. Bullseye seamănă cu el. Renegade Red ar fi fost făcut prima. Na. Ai, na. Hai unde vrei să mergem, Uite, tu alegi, a fost tot. Mă, uite. tu alegi. Paradise. Ce Paradise e zonă? așa, Paradise. Ce zonă? Zona, eu știu. Hotel sau spate? Dacă nu vin player, hotel. Dacă vin player, spate. Bine. Ai înțeles? Bă, da. Hai, 30 de puncte facem. Vin player. Câte puncte ai tu? De acum încolo te duci cu Bărnes, nu? Nu, mă joc cu tine. Cam așa ca și cu Claudiul ăsta de-am făcut 14 puncte. Cu Bărnes am făcut 8. Ceva în genul. Da, mergem în spate. Eu mai în spatele ăsta așa. Pe aici. Dar e pras pentru ăla, dar mă rog. Eu mă duc aici. Un acest. Mă duc în partea asta. Da, și ai oameni. Și eu vin tot în partea aia. Și am prins miniuri. Wow. Bă, dar mai mult noroc, n-am nimic. Am clinker. Oh, impuls grenade. N-am nicio armă. Oricum, degeaba. Că se bagă finala la asta. E vreun tactical aici. Wow. Ai glanțe? Bă, da, am cam găsit. Hai că se bate ea. Hai pe ea. Da, așa să iau că poate îmi pică un arrow acum. Ei, nu-mi pică, îmi pică SMG și am. Stai că e vending legendar. Oh, shit. Dacă am rupt terina asta aici. Dacă mă poți ajuta și pe mine ar fi frumos, frate. Mă rup să... Ce ui, frate? Aia, o pulă. L-am scos pe unul, dar degeaba. Bă, noi jucăm despărțiți și nu e ok. N-ai, frate, nici ce să le faci, nu-l văzut și pe ăla. Avea, toate construcțiile erau numai ale lui, eu o construcție n-aveam de Da, acolo. dar nu ai problema, eu m-am dus la vending mașină legendar și să încep să te bați cu ei. Trebuie Dacă-l să găsim. jucăm gen la asta, la gauntlet-ul ăsta, trebuie să jucăm efectiv amândoi în aceeași box. Așa se joacă căcatul ăsta. Când iau trigger de în cauza lui. Ai, 19 puncte, by the way.
Frumos așa. Tu din ce sezon joci? În sezon 3. 3? Da, am lăsat în sezonul 4, am jucat foarte puțin. A, deci tu n-ai Omega-ul. Ba da, A. l-am făcut că am jucat pentru tere, atunci jucam pentru Wake-uri, acum nu mai joc. Dacă te uiți la mine, eu pun Wake n-am făcut din toate ăștia care au apărut. Așa, care am făcut așa random, că eu nu am chef de Wake-uri. Că tire-le mele iau prin level, eu. Deci să stau să mă pestisesc. Hai, alege o zonă și... Nu mai aleg eu, alegi tu. Ce aici? Da. Dar vezi că dăm de boostați de ea, incăpați. Hai, mergem la benzinărie atunci. Vedem cât sar. Sau hai direct la benzinărie și îi mergem după ăia de acolo. Nu, apoi mai vin la Da, benzinărie. timp. Vreți să mergem fatal? Că am drop de fatal. Tu ai, dar eu nu. Mamă, e harta legendară și nu o apuc. Eu mă duc aici sus pe munte. Și ăștia Mamă, care bine că te duci, te vezi că e harta legendară pe munte. Am diga legendară. Perfect. Atâta mă, diga legendară îți face pe mine? E bun și ăla, crede-mă. Da, mă, dar n-am materiale, Aoleu, ne? unde e harta? Mă, dar mi-a dat și mie în spate. Ceva de... Adică îl joc bine, dar uite-i pe ea în față, mă. Vezi că O vin pe fața tine, mea? vin pe tine, vin pe tine. Am scos. Îi dau finish. E minus 8, minus 8. Da? Da, să-și merge Am dat 78. de la el. Dacă poți să-l iei pe celălalt. Da, e 27, dă-i un hit, dă-i un hit, dă-i un hit. Bun. Nice, Rino. Opa. Ia uite. Ia bea Hard. tu ăsta. Ai Mersi. ceva shotgun? Nu. Adică am luat acum tactical grid, dar... Bine că au băgat SMG-ul ăsta, chiar îmi place. Moare rapid, că îmi dă un charger. A, da, chiar, bun, bun, bun. E cam pe aici? Nu, pe aici. Ma. Acolo e, glumesc că e aici. Stai mă, nu-i mașină aici? E aici, mă, lângă mine 20 de pași. Apărte Speedy, nu Speedy, nu, Speedy poate. Da, am blocat. Oh, ia bea la pe aici, pe aici. Da, da, se merită. O să pice rachet legendar. Și P90, poate și... Shotgun. Nu mai sunt pe PC, doamne. Am mai prins un Deagle legendar. Mi-l poți aduce și mie? Da, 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 că n-am ce să car. Bă, ce chestia? Au băgat un porc? Nu, nici nu există porc în jocul ăsta. Bă, da, au băgat un porc. Gen construcție. Ah. Player în fatal. Fix pe hambarul. Eu plec la comoară, că e fix aici comoară. Da, știu. Acolo e? Da. Ah, că vin și eu dintre parte. Sper să dea două arăuri. Sper și eu.
Ai văzut că se deschide mai rapid acum? Nu. Doar euri. Aoleu, vin player pe mine. Cat. Avem doar euro. Doar ce? Doar are ori? Bun, bun, bun. E bun și ăla. Deci că e bun și ăla, dar ăla e legendar. E scar. Ia asta. Ce? Iei tu bandaje? Am metit. Atunci, las ăsta de aici. Da, vezi că sunt player la Lucky. Îmi dai și mie glonțe de ară? Zic că ăla e shotgun, dacă ăla e pump, îmi las bandajele și iau doar ce grego. Ce făcut la prostie din S9 e pe la 1, 2, 3, nu știu că nu știu, poate ne dăm mai devreme. O vine bilă ceva. Nu e hoverbird. Da, văd. Am prins acolo înăuntru. Opa! Ia daci. Încerc să ți-l iau din Opa, mă dau dintr-o, mi-a dat dintr-o Încerc să parte. taci. Îl văd aici. Vreau să vină mai aproape de mine. Am scos pe unul. Am dat-o 36. Scoate-i prietenul. Mă rog, poți scoate-l că i-am dat-o grav. Ia daci. Își dă bandaj și ia trage după el. Trage după ăsta de aici. Trage în continuu. Hai că e low. Am dat fail. Hai că full-au așa. I-am dat 36. Păi ăsta nu prea e low. În fine. Fă o tentativă așa de la UFO. Glonțe de ară câte ai? O, vezi că avea pam verde. Am 200. Păi da, și eu aveam. N-ai. Bine. Câte glonțe ai? De ară? 214. Dă și mie 100. De fapt i-am dat 36, dar eram presat că trebuie să-l omor pe ăla. Nu știu ce făcut oricum, cred că intru în 2 la zonuri. Endors. În zone. Se zice și war. Ce să fac acolo? Prin player? Din nord, din vest, Zones. pardon? Ce? Din vest, sunt player în vest, dar nu cred că mai vezi. Mamă, dacă îmi dă pam pe epic ar fi blană sau legendar. Ar fi. Câte glanțe de pump? 31. Eu am 41. Hai că e bine. Hai cu ăsta zburător. Cu ăsta zburător? Da. Ce fac aici? Avem. Ăsta... Airdrop. Hai în zona. Hai la pirații aici. Da. Pam, dar n-ai nevoie. Am 500, Bun, 463 și 380. Am 500, 400, 200. Am 500, 500, 380. Ies multe materiale, mă. Acum endgame-ul contează. Uite un chest. Niște miniuri de-au căzut. Am găsit și un campfire. Iau eu miniurile, sunt 3 miniuri acolo? Am 4 miniuri eu, da. A, și eu 3.
Uite, m-am mai găsit minuri. Acolo. Da, am lăsat eu. Am mai găsit minuri. Am mai găsit un mini pentru tine. Nu, cam 6 deja. Ah, ok. Vrei de la? Ce? Lanțe de deagle, vrei? Nu, cam. Păi eu nu am, nu pot. A venit unul cu bila. Bă, ajutor. Vin acum. Nu, au plecat, doar se plimbau cu bila. Bă, eu stau aici, mi-am luat un zid. Mă rog, mi-am luat 150. 134. Ia că vin și eu la tine acolo. Avem bile, chiar așa. Dacă avem nevoie. Cac. Uite-și pe partea ta, te rog. Stai, cărțile. De și asta. Deci sunt aia sus pe munte. Mamă, 35 de player, în viața mea n-am văzut atâția player. Haide, mă. Eu am văzut 70 în zona asta. Deci am un campfire și un launchpad. Eu am un campfire și un... Ah, da, chiar că eu am un sniper. Ia și ăștia. I-am dat 100 ăluia de pe high ground. I-am dat 100 unuia pe high ground. Okay. Nu mai tragi la mine. Mamă, dacă îi dădeam și eu 200 era mai mișto. Era. Bă, în spatele nostru nu cred că e nimeni. Nu e nimeni, sigur. E mai bine cu una de asta, o? Da, player în 330 se bat. Cu bile, cu de toate. Ești nebun? E de acolo? Zona, ce facem? Da, știu, nu știu, hai să... Da, mergem pe ea. Ia vine după aia. Vine unii pe noi? Sau, ba nu, uite că se plimbă șoare alea, what the fuck. Am mobil aici și e greu pentru tine. Pentru mine ai? Nu. Coși mi-o șep aici, că sunt prea greu. Să rămân. Mă duc acolo și nu știu ce fac, îți anunț ție bila. Și ținem amândoi aici. Big shield aici, bine că am venit jos. Stai așa că mi-au un big shield. Tu să vii aici la mine. Bine că avem rotație free. Dacă nici nu am rupse materialele așa rău. Cât metal ai? 270. Greuț. Da, am full de tot și alte. Bila unde e? Jos, sub mine. Unde e? Eu nu văd. Sub mine. What the fuck? Uite-o pe Arată la aici! vol? Bă, unde pleci? Eu plecai de lângă tine. Deja? Da, nu prea încape bila asta pe aici. De aici n-am... De ce nu te-ai pus pe munte sus aici? Da. Ia te fac.
Urcă! Stai așa. Vin playeri? Dacă poți să mai faci o gaură pe aici. Încă una. Bun, aici ținem bila. Nu, hai să ținem aici. Tu steci. Uite, avem playeri acolo. Ai grijă să-mi ții vreun sniper. Într-un match în zona asta eram... Ah, ce capiera să-i dau. Nice. Da, am înțeles. Yeah. Nu. Hai. O, băi, mai încet. Bilosule... mi-au eu. Mamă, fute în gură, mamă, ce vine Sunt joc. pro player, o. Puțin apăsat acolo. Spamează. Păi. Materiale pe aici avem? Ia stai, lemn. I-am dat snipe. E knock? Da. Spameze-i. Mă duc eu cu bila pe ei, eu mor eu. Îl omor eu pe celălalt. Spameze-i. M-a mort. A picat. Spameze-l să nu dea revive. Dar unde e? Mi-a dat-o bine? Stai că aici. L-am scos pe prietenul lui. Bun. Bine, bă. Fac scheme cu noi. Da, fute în gură. Și mi-au și o sniper, și ia și tu. Eu am sniper. Așa, bun. Hai, să facem și noi scheme din ăștia, să-i copiem. Da. Eu am sniper de ăsta, silence. Nu vorbește burmis. Hmm? Dublanțe de sniper de șmi, că îți dădui pe, Am 200, stai așa. Dă-mi asta. Ia split. Așa. 140 îmi dădu și aici. Hai de la. Vino mai încolo. Nu, n-am. Ce? Nu, gen de la, de tancă, glider, de la. Am launch pad. I-am dat 35, dar nu mă bag. Păi se bagă el pe noi dacă ne băgăm noi pe el. Sunt mai mulți. Hai să luăm magazinul. Construiește-ți în spate. Eu! Am luat mare hit. Stai să mă uit să văd pe unde sunt. Dacă pot să-i dau un snipe. Da, pot. N-am reușit. Hai repede, hai pe magazin. Intră în magazin. Stai că sparg eu ușa, FBI open up. Tot zidul ăla spart. Ușa. Bun. Așa, asta e asta? Ce? Doar geamurile să le spargi, atât. Ah. Geamurile și ușile. Dar nu, degeaba le spargem, că oricum nu e nimeni. N-ai de unde să știi, lasă-și. Player aici, stai că încerc să-i dau un snipe până ea. I-am dat 100, bun. Stai, lasă-mă că și-a dat launchpad. Ai big? Dă și mie big-uri. Nu mai am. Dar parcă aveai. Și-a dat un launchpad aici, ne ducem pe el? Da. Hai, vino cu. Mai sunt player. A, uite. Unde e launch-ul? Se uită peste launchpad, acolo sus. E player, apropo. Fugi! Căcat, hai înapoi în magazin. Să vedem cum o calculăm. Păi ce facem acum? Vino o luăm pe jos. N-avem ce să facem. O să-și dea launchpad-ul. Vino încă. Vezi că eu mă riscai, plec la launchpad. Aha, unde-ți pleci? M-a luat zona, gata. Ce prost sunt. M-a riscat ca prost. La mine nu e nimeni. Am rotație gratis. Nu e efectiv nimeni. Putem să-l omor, mă. Mamă, putem să-l omor pe ăla de mult. La tine nu e nimeni? Nu. La mine de văd one by one. Uite unde sunt. La tine e plan acum. Very nice. Hai că vin și eu pe jos când pot. Cu șef poate și eu.
Vine acum. Ai player aici în stânga. Eu am peste tot. Vino încolo la mine, nu mai sta așa. Nu-i dau finish. Nu-i dau. Nu-i dau, nu-i dau. Dă-i acum. Oh, bravo. Are big. Îl dau și eu. Dă. Te țin eu. Hai că îmi dăm la noi. Mai glonțe de arăl, lol. Ia. Lasă, mersi. Băi, eu am luat și pe... Hai că avem rotație gratis iar. Vino cu mine. Mamă, frate, câte materiale n-am consumat. Am 360, 500, 500 eu. Paletă. Bun. Bă, vezi că eu am high ground-ul. Mamă, îmi luai... Ia uite-l pe ăsta aici. Stai pe loc. Nu, sunt în zonă, deschide. Nu pot. Coaie, nu pot, mai blocat. Lasă, e bun. Bun locul 5. Mai blocat, nu puteam să apăs pe G că mi-apărea eu continuu. Las că e bun, aveam high ground-ul și mă fac prost. Da, știu. În zona de astea să nu mai dea. Da. Câștigă ăștia acum, fotbalistele. Te uiți încă pe ei? Da. Aveam high ground-ul, nu știu cum au spus. Hai, intră. Azi 2 pe 1, nu mai are. Mări în zonă. Nice, GG. Dar mai am un bilet de sport. Mai joc cu oameni și gata, am ieșit. De pe live? Păi mă duc, am o treabă și vin după în vreo 20 de minute după ce ies. Sau 30, probabil și 40. Ce 40 de minute ești din nou live? Nu. Jaguar, Lion, Jackal. Jacal. Și Jacalul. Și asta ce e? Rinocer? Mă, ce rotații gratis aveam. Deci n-am consumat niciun material. Aveam 500. Până să-mi iau falling damage până la 25 HP. Și să-mi puței tu knock. Dar cum ți-ai luat knock? Nu știu, frate, eu trăgeam pe ăla, încercai să te ajut pe tine. Și îmi dădu unul mare. Numai 15 blanțe, numai în cam mi le dădu. Cu acao. O, mă, dar mai spargeți, mă. Băi, te rup, n-auzi. Hai, unde vrei. Nu, că tot tu pui. Hai... Shift, gen. Unde este prima dată mergem, mai? La scaun? Tu te duci la scaun, eu mă duc aici. Uite aici. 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 Acolo. A, bine. Dacă mai vine cineva la scaun. Dracu ia. La scaun mă duceam eu înainte. Aoleu. 5-6 player vin.
Bă, ești prost. O princess la... Sunt top playeri acolo. Hai că am SMG să-i văd. Unde-s mă? Mamă cât sunt! Păi aia zic. Bă, ești nebun. Deci mi-ar mai. Am un SMG. Atunci m-am dus shift eu. Dar Hai, se tu poate. fai E rotație. sigur că nu vrei să mergem pe... ololo. Cum bă, dacă eu n-aveam vreo armă, dădeam cu pickaxe-ul în ei? Ai zis că te duci la avion acolo. Unde să mă duc, că intrare 2 deja acolo. Pump. Și parcă nu se mergea deloc la scaun în situații de astea. Da, nu știu care-i treaba. Băi, eu am arme să mă întorc pe ea, să-i bat. Și eu am. Dar n-am armură. Eu îți dau eu un mini. Și ai pe player acolo. Am Dar ce pump albă. n-am de ăștia materiale. Ai pump, ai de toate? Am stat cu ele. Eu am mers Uite pe pump verde. Pump verde, vino pentru înapoi. mine? Da. Eu am albă. Sau eu zic să luptăm, bă. Pump albastru la ăsta. Și în ce mai e în afară de pampa asta? Sniper, adică de la cum se cheamă, Așa, hunting contează? și glider de play. Normal. Ia pump-ul, eu încă. Și după mergem pe ea, că ea nu mai au celul să-și ia dacă s-au bătut ca proști dintre ei. Luăm 2 puncte acum gratis, ăștia. Pe cine? Bă, pe băieții aia. Uite, am găsit un sniper. Bun. Care poți? Ți-ai luat pump-ul, da? Nu. Pump-ul, na. L-am luat eu. Hai. Îți bine, am 500, am 600 de materiale. Haide, vii? Wow, ai mult. Da, hai. Trebuia să vină ei de mult pe noi, dar mă rog. Trebuia. Cred că și-ar fi luat bile, habar n-am ce. Sper că mai sunt acolo. Ce dracu au făcut ăștia? A rămas și chestul acolo. Cred că au murit toți. Ba nu, vila la mine. L-ai scos bun. Deci doar el mai. Mă, ce sniper să-i dau. Mamă, nu e doar el. Da, știu. Sper că mai trage, stai așa, ține-te puțin, că vreau să-și arate capul. Mă vede, căcat. Dar ne țin spre zona asta. Vine pe tine. Amândoi sunt pe mine. Eu. Ai grijă. N-am cum să mă. I-am dat 30 e pe gri 1. Cioara e pe gri.
cu tine, boss. M-a scos de low. M-am dat jos, m-am dat jos. Nu, e shield. A sărit jos. No. Cioara știe să joace cu arma aia nouă. De 2 ori îmi dădu numai hituri cu pump cu arma nouă. Și era low. Mamă, deci știe rău să joace cu arma nouă. Nu e că e începătoare. Vai de capul meu. Salut, Iulian, de bine. 12. Points. Câte ai? 22? Eu am 25. 25. Ai 25 de puncte? 22. Adică 25 minus 3, nu? Da. Nu, zic că ai 25 de puncte acum. A, nu, am 22. A, atunci o să ai 19. Am 28. Minus 3, 25. Ce level ai, bă, nu știu. Eu am... Unde văd? Bar n-am, stai, carier. Bar nu am. Unde văd levelul? Că nu pot să-l văd momentan. Ei, nu știu. Tu cât ai? Nu știu, 50 eu. 25 voi avea. Tu ai 25, ei? Probabil, că ți-am zis că nu m-am jucat deloc. Dar tu după ce te loghezi aici la internet cafe te și te loghezi, nu? Da, au ei programul care te loghează automat. Dar chiar când mai vin în București? Nu știu, că n-am mai venit. Trebuia să vin. Trebuia să vin, zic. Da, n-am mai venit. Unde mergem? Hai la bloc. Mergeam la bloc? Nu, că n-am fost niciodată. Hai în Pleasant. Hai la Happy. Happy Hamlet? Da, da, hai să ne batem la început. Păi la Happy știi că sunt? Sunt 2 squaduri. Dacă mă înțelegi. Hai să vedem. Cu tot cu noi 2 squaduri. Bă, da, e o chestie ciudată. Păi? Vezi că toată partea asta e înghețată și numai Spawn Island-ul e cu copacii, așa, caldă. Știi? Zona. Gen iurea. Mă caute, spuneau Spawn Island-ul lângă Lucky Landing. Ce să scoată zăpada asta, cel mai curând probabil. Mamă, câți vin. Nu știu. Hai mai în partea asta. Eu mă duc aici. Aha, unde să te duci? Ualiu, câți vin? Și parcă unul nu venea. Bă, Eu aici sunt. M-a rupt asta de aici. Să-și armă. am găsit pistol, frate, ai încredere. Că ești bine pe arma. Și arma contează acolo. Tactical. Aici pe cont propriu, nu știu ce să zic. Da, vezi că suntem înconjurați. Da, big. Nu cred, bă, sunt foarte low, toți sunt foarte low. Ei double kill, băgam și pistoalele în curs să mi le bag. Uite că sunt foarte low, mă jur. Uite cu shotgun-ul, un kit, bine. Ăla-ia, își dă medkit, Gam și. Bun, și mai e ăla. Mai e ăla sus, e ăla sus. Ăla e pistolul meu. Care își dă medkit-ul. Omoară repede. Bun, bine mă, ți-am zis că slow? Da. Bă, de ce pe mine, bă? Oh, no, player.
Sunt mai mulți. Păcat că n-am glanțe la tactical. SMG, SMG. Am înțeles, de sigur că el trebuie să aibă grenade. Îi pun mare trapă dacă nu e aici. Haide, bă! N-ai, mă, ce să le faci, mă, că-s 3, mă, sunt câte 15, mă, 20 sunt. Bine, Narvic. Sunt 24. Unul joacă 800-1080. Și ce rezoluție joci? 1079 pe 1080. Nu trebuie să joci 800. 1000 și... Care 800? Cine joacă 800? 800-1080. Nu, l-am văzut acum în chat pe Karma. Cine? Spune-mi numele, că-l știu înseamnă. Că mai văzut dracu, unul care joacă cu 800. ultimii care au scris Rareșul. Hai, Tilted. Hai că pierd ești pregătit? punctul. Deci nu? Haide, hai. 7 kg facem aici. 100 Și de 6 playeri. contează. Avem landing bun. Am landing de aia. Ai de clock tower? Da, nu e un chest. E unul, dar... E un chest. Nu știu, hai că mă duc aici sus. Hai că-l iau. Ba nu, n-am, am ratat la limită. Mă duc la teren de fotbal. Mă băgam ea și să-mi bag picioarele. Bă, parcă joacă un cărnat. N-am chest. Eu am mare sniper. Hai că venim aici. Oh.
Eu nu la mine. Eu n-am ce să fac, mă. Încerc eu să arătez să-mi iau material. Vii repede, vin. Ai putea să vii, că încă mă bag cu el. Acum. Te așteaptă puțin. Adică, mă, nu mă mai bat, m-a lăsat. Ești aici? Păi nu mai e în casa. Era fotbalist? Habar n-am, nu știu, doar l-am auzit și am construit în son. Da, era... Plecă. Lui de 2038 are și lui. Bun. Ia vine aici, dacă vrei, are verde. Aca. Pump. Adică, de fapt, îl iau eu. Pump ai? Da, mi-am luat. Eu n-am pump. E player acolo jos. Am văzut cum a sărit. Haide, n-ai. Și avea player în sud-est. Ai grijă că te duci iar singur. Bă, da! Cum l-am prinde 200 cap? No, peste noi. Ia. Am... No. Un bandaj, bă, două dacă mai dau. Ești tu. N-am nevoie, dar... Hai că mai dau și pentru 5 HP. Contează și ăla. Ai glonțe de shotgun? Am 5. Vrei să aici? Plecăm? Da, dă-l. S-au dus pe ăla? Blood Lake plecăm. Lake? Da. Hai la case. Puteam să-i dăm pe ea jos, făceam 2 kill-uri pe gratis. Da. Lasă, bine că n-am murit. Mă duc la case. Ia eu casa asta. Da, am văzut ce sunt. Nu, s-a fost lutat. Și la mine. Am materiale, am 300, am 400 acum. Hai că e bine. Bă, ceva shield dacă mi-ar da și mie. Eu l-am pierdut că mi-am luat-o când trebuia să-mi dau alea. Eu văd chesturi. Că mai e loot aici. Bă, eu zic să mergem la drop. Mergem chest, drop. Uite, miniori. Bele tu, eu mă duc la drop. Aoleu, mai vin alții. Cam mai, dar eu tot îmi dau miniorile. Să-mi dai și mie unul. Da, eu am văzut. Dă-și mie rapid unul. Stai că îi rup eu. De fapt le dau doar una, atât. N-au luat. No, deja. Dădu shit? Nu. Au mega slurp. Ar verde dacă vrei? Poți să dai o slurp-ul? Nu știu. Treci. Am prins? Rog, m-am prins. Dau mini? Bel. Am prins, mamă, de third party. Mamă, ce am dat-o bine eu lui ea. Dau mere? Sunt peste ei. 32, ai grijă lângă tine? Am
dau dominiori. Îmi va cu unul, vezi că e foarte low ăla. Nu-ți dă finish? Bine. Băs, nu, și dădea kill, dar acum îmi dă finish. Blumă. Bă, dacă îmi dă și mie ceva să merge. Scuze că nu puteți să te ajung. Nu, că e... în vina mea. Nu, dar mă enervează rău de tot. Am un ghinion atât de mare, nu vine să crezi. De ce? Wow. Bă, dar de ce nu... De unde a avut ăla atâtea shield-uri? Noi ne-am căcat pe noi pentru 3 mini-uri. Ia taci. Da? Nu, că a plecat. Noi ne-am căcat pe noi pentru 3 mini-uri. Și ăla avea 6 mini-uri deja. 6, ți-am spus. Cred că avea 12. Nebun la cap, i-am dat corp, cap, cap, corp, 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 cap, cap. Și după aceea era lângă tine și l-ai omorât. Și m-am bătut cu prietenul lui care mi-a trecut prin toate construcțiile. Și după aceea a pus o scară, m-am bucuit în scara lui, mi se mișca ecranul în toate direcțiile. Și aia a fost tot. A, nu te puteți mișca? E bug de la front. Că și-l păție acum 2 meciuri. Da, mă, dar eu am tot. Acum. Pot să zic căcată. Bine că-mi dă duși. Măi, o să trage. E bine ca materiale. Nici mă așteptam să-mi dea și trapă în boxul meu, ești nebun? Pereții mei mă așteptam să-mi dea mie box. Să-mi dea mie trapă. Cât de căcat a fost. 36 de player, du-te, ia hai că nu și aia a fost. Nu, uite, ai și rift. Du-te, campează rift. Eu mă duc direct în el. Sau așa. De fapt, e asta că-l campez. Dacă e în zonă. Nu e în zonă. E pe aici? Nu, pe aici? E în zonă. Da, e. A, gata. Dacă îmi fură ăștia riftul, e clar. Uite pe aia de la bile, uite-te la bile, doi. Ce luptă ăla de jos? What? Văzut și-mi construi sub. Mă, parcă au rezolvat bug-ul să nu mai construiască în pământ. Mișcări de joc. Au rezolvat cu pereții. Nu Păi cu da, scările. mă, dar și cu scările totuși. Au crezut că era bug numai de la pereți, dar e de la scări. Scări și pereți. Orice. Nu mă mai ajung. Ești pe închișile, am o
persoană.